Atenție, stai, ne pregătim. Marș! Hop! La start, stai, la start, așa ne pregătim. Atenție, marș! Așa, așa. La start. Atenție, marș! Gata, mergi frumos. Hai. Nu sărim, mergem. Hopa, hai, hopa. Nu. Hai să mergi. Sanduța? Mergem. Nu sărim. Mergi frumos. Gata. Устала. Hop. Hai, mergi. Hop. Ei, fată dragă. Hai, la start. Atenție, marș. Hop. Unde e bruscuța așa, micuț? Hai. Hop. I-am mânat să o vadă pe bunița Maria Sofia. Opa.